Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Zilele trecute aveam puțină treabă cu ceva fotografii, stăteam pe un laptop, a trebuit să le editez pe un monitor, sau mai bine spus pe un display care nu are o acuratețe foarte mare. Nu am avut la îndemână un monitor, nu am avut la îndemână nici măcar un desktop. Am stat și m-am gândit, există foarte mulți oameni care folosesc câte 2 sau câte 3 monitoare pentru diverse task-uri și, bineînțeles, monitoarele acelea consumă și energie foarte multă, ocupă și foarte mult spațiu, trebuie să stai, să le bagi în spatele sistemului, cabluri multe și așa mai departe. Și am căutat și am găsit un monitor orientat către productivitate. Dar asta nu este tot. Și reproducerea culorii este foarte bună, are și boxe integrate. Hai să vedem despre ce este vorba cu monitorul Dell U3818DW. De obicei, marile companii își numesc produsele într-un fel sau altul, le dau un codename, dar hei, cui pasă? Doar nu o să vină cineva la tine să spună: hei, ce monitor ți-ai luat? Dell Spitfire 115.000, nu, trecem peste. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta ar fi cutia monitorului. A trebuit să dăm canapeaua la o parte deoarece este foarte mare, iar măsuța noastră pe care facem unboxing-uri, e bine, este destul de fragilă și acesta este o cutie destul de grea. De asemenea, trebuie să menționez faptul că pe cutie cei de la Dell insistă să nu deschizi cutia în picioare, de parcă ai deschide o carte. Nu știu cine ar deschide cutia într-o astfel de manieră, însă noi o vom pune pe podea, ceva de genul acesta. O să dau siguranțe de carton la o parte. Ok, o să culc cutia. Ia să vedem. Ok, asta nu că e un ambalaj premium, este cel mai premium ambalaj pe care l-am văzut vreodată la un monitor. Ok, să dăm aceste cartoane la o parte. Hai să vedem ce ne-au trimis aici. Avem așa, un cablu DisplayPort, una bucată cablu HDMI, Quick Start Guide și cu alte hârțogării, un adaptor USB tip C ca să pot să-l conectez în calculator și după aia să putem să folosim porturile USB de pe monitor. Cablu USB-C, USB-C și este un cablu foarte gros deoarece am văzut că pe spate are și sigla de la DisplayPort. Așadar s-ar putea să putem transmite semnal video și prin acest cablu USB tip C. Haideți să vedem ce mai avem aici. Cablul de alimentare. Mă simt ca un copil mic de Crăciun. Bine, există și copii mari de Crăciun care se bucură. Aici avem baza monitorului cu 2 elemente de prindere din aluminiu. Mă mir și eu că sunt din aluminiu pentru că este foarte greu monitorul. Am să o pun la loc și am să o las deoparte. Acesta este, bineînțeles, piciorul monitorului, era să zic piciorul laptopului, cu prindere. Partea de aici se prinde în bază și, bineînțeles, această parte se prinde pe monitor. O vom da și aceasta la o parte. Și acesta este monitorul. Ia să-l deschidem frumos. Ok, este băgat aici ca un plic. Ia să vedem ce porturi avem aici. Avem așa, 2 HDMI-uri, DisplayPort 100 de W, mufă de alimentare, cred că este acesta, sau este un mufă jack, nu-mi dau seama exact din poziția aceasta, și bineînțeles USB-urile. Mare grijă când manipulați monitorul acesta deoarece este extraordinar de greu și ar trebui să dăm cut acum pentru că trebuie să ansamblăm. Ei bine, am reușit să despachetez și monitorul și, după cum puteți vedea, este imens. Are o diagonală de 37,5 inch, însă e o diagonală de 37,5 inch la un aspect de 21:9. Hai să vorbim puțin și despre culorile acestuia. Avem 99% din spectrul sRGB și 78,1% din DCI-P3. De asemenea, panoul din spate este un LCD TFT și are 111 pixel per inch.
De asemenea, să nu uităm, după cum am menționat și mai devreme, avem două difuzoare. Acestea au o putere de 9W și plaja lor de frecvențe se întinde de la 100 de Hz până la 20 de kHz. Așadar, ar trebui să se audă decent sau ar trebui să se audă undeva peste media unor difuzoare pe care le găsești în mod normal într-un monitor. Totuși, în cazul în care nu vrei să folosești difuzoarele din acest monitor, ai o conexiune, un audio out, unde poți conecta căști, boxe sau orice alt sistem care folosește o mufă jack. Ok, în momentul acesta am foarte multe aplicații deschise pe care le pot organiza în funcție de Windows Manager-ul Windows-ului. Însă, dacă intri pe site-ul de la Dell și descarci un programel, mai bine spus e driverul monitorului, dar nu știu exact ce driver ar putea să aibă, în schimb e un manager. Și aici, în acest manager, ai mai multe opțiuni pentru a aranja aceste ferestre. Practic, când ai drag and drop, poți să le treci deasupra unui dreptunghi din acesta colorat și el va lua dimensiunea prestabilită. De exemplu, îl pun aici în mijloc, mi-a luat pătrățelul acela. Dacă iau VLC-ul și îl muci pe acesta aici în dreapta jos, se face mai mare. Ce mai avem deschis? Mai am browserul deschis. Hai să-l muci pe acesta, îl mut aici. Pardon. Așa. Bun. În momentul acesta pot să folosesc acest sistem de management de la Dell sau, bineînțeles, pot să-l dezactivez și să-l folosesc pe acela de la Windows. Aici sunt mai multe moduri predefinite. Hai să încercăm altul. De exemplu, ăsta îmi pune aici în dreapta fereastra mare și aici în stânga îmi pune două ferestre mai mici. Sincer, aș vrea să-mi imaginez cum se comportă acest monitor cu Adobe Premiere-ul, pentru că ai putea să ai aici preview și aici toate panourile deschise și nu vei avea absolut nicio treabă. Sau în Autodesk Inventor sau programe de inginerie unde sunt foarte multe panouri cu foarte multe tool-uri și foarte multe pop-up, ferestre și așa mai departe. Hai să vorbim puțin și despre partea audio. Hai să intrăm pe YouTube să vedem cum se aude. Se aude chiar bine pentru un monitor. La capitolul audio, acest monitor se aude destul de bine. Mi se pare foarte ciudat să spun în 2019 că un monitor se aude bine, dar trecem peste evoluția tehnologică și vorbim despre calitatea audio. Cumva este peste medie în ceea ce oferă inclusiv un televizor. Am auzit televizoare care se aud mai slab decât ceea ce oferă acest Dell. Însă, trebuie să iei în considerare faptul că scopul lui nu este neapărat de a emite sunet. Scopul lui este de a afișa imagine cu funcția de a emite sunet sau, mă rog, cu funcția de a avea două boxe. Hai să vorbim puțin și de funcțiile monitorului. Aici, în partea din dreapta, sunt 4 butoane de control și butonul de on-off. Pentru a accesa meniul de configurare al acestui display, trebuie să apeși pe unul dintre butoanele acestea și în momentul în care se afișează iconițele pe ecran, ai de ales între a te juca cu niște setări predefinite pentru culoare, ai Standard, Comfort View, Movie, Game sau Custom Color, unde te poți juca cu anumite setări cum ar fi Offset, Hue și saturația și gain-ul. Hai să ne uităm pe aici în meniu să vedem și ce alte opțiuni mai avem. Avem Display, Picture in Picture, USB Selection, Audio. La audio ia să vedem ce setări avem. Putem să-l dezactivăm, să-l activăm și, bineînțeles, volumul predefinit. Merge mai tare decât l-am setat eu. Sunt curios. Acum este dat la maxim din monitor, din sistem, dar și din YouTube. Hai să punem melodia din mai înainte și să sperăm că nu se sperie nimeni. Ia să-l dăm mai încet mai întâi. Ok, se aude foarte, foarte tare. Nu mi-am dat seama la început că nu l-am setat pe volum maximum, însă se aude foarte tare. În momentul în care ai avea, nu știu, o conferință sau ceva de genul acesta într-o sală destul de mare, cu siguranță nu o să ai nevoie de un sistem audio ca să faci o prezentare, deoarece acesta se aude
foarte tare și umple camera, ceea ce mi se pare foarte interesant. Hai să ne întoarcem de aici. Response time, ia să vedem. Fast. În modul fast ar trebui să avem 60 de Hz 5 milisecunde. Sau cel puțin asta este conform celor de la Dell. În modul normal avem 8 milisecunde, ceea ce nu mi se pare rău pentru un monitor orientat către productivitate. Hai să vorbim puțin și despre conectorii acestui monitor. Avem așa, două mufe DisplayPort, două mufe HDMI, două mufe USB tip B. Una e pentru upstream, una e pentru downstream și una dintre ele este folosită pentru a conecta monitorul la calculator și pentru a facilita utilizarea hub-ului USB. Ele au conectivitate USB 3.0 și conform manualului, pe care nu l-am citit eu, l-a citit un prieten de-al meu, nu, m-am uitat puțin și prin manual, ar suporta viteze de până la 5 gigabits pe secundă, însă asta ține foarte mult și de configurația fiecărui sistem în parte. Ce îmi place foarte mult este faptul că pot să iau un stick, nu, am aici un adaptor doar, și îl pot conecta. Ok, a fost văzut, practic nu am făcut nimic, nu a trebuit să instalez nimic. Driverul, între ghilimele spus, driverul de la Dell este pentru acest Display Manager. Era să uit, avem de asemenea un port USB tip C cu conectivitate pentru date USB 2.0. Avem și power supply de până la 100 de W. Poți să conectezi, de exemplu, un laptop care are USB tip C și are suport pentru display. Poți să-l conectezi direct la display-ul acesta, fără HDMI sau fără DisplayPort, doar prin mufa USB tip C. În final, haideți să vorbim puțin despre rezoluția acestui monitor. Ce înseamnă WQHD și practic nu este chiar WQHD, deoarece este un fel de 2K+. Și despre cum se pupă Windows-ul cu acest monitor. Practic, Windows-ului nu-i convine faptul că este ultra-wide și automat are un custom scaling. Și în momentul acesta nu mai ai opțiunea de a selecta automat scaling-ul, pentru că el trebuie să se pună la rezoluția 3840 pe 1600. Practic e 4K așa doar. La 1600 trebuie să se mai ducă puțin în sus ca să fie 4K, 4K nativ. În momentul în care vei folosi acest display, cei de la Dell recomandă să ai și o placă video dedicată. Și de ce spun acest lucru? În momentul în care am vrut să testez acest display, era să zic acest laptop, nu mai gândul la laptopul ăsta. L-am conectat prin HDMI în placa integrată și nu prea i-a convenit nici cu rezoluția și nu i-a convenit nici cu refresh rate-ul, deoarece mergea la 28 de Hz, nici măcar la 30, pentru că nu l-a recunoscut. Așadar, recomand o placă video dedicată și un cablu DisplayPort pentru a te bucura și de refresh rate, dar și de timpul de răspuns în funcție de cum îl selectezi tu de aici. De asemenea, poți să te mai joci cu scalarea din Windows, însă unele aplicații, de exemplu, în momentul în care pornești un installer sau mai știu eu ce, orice altă aplicație, este posibil să apară blurat și pufos absolut orice element din acea fereastră. De ce? Asta este motivul scalării din Windows. Trebuie să te joci cu ele, însă în cazul meu Windows-ul a recunoscut totul de-a gata și îmi afișează elementele corect, ceea ce e un plus. Nu pot să cred. Zic ceva de bine de Windows, au reușit Windows-ul să facă ceva bine. Pe laptopul meu nu au făcut chestia asta, dar trecem peste. Nu despre asta vorbim despre Dell. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Și mai am de menționat un singur lucru. Prețul acestui monitor se învârte undeva în jurul sumei de 4500 de lei. Însă, înainte să săriți în capul meu și să-mi spuneți: "Ei, Dragoș, e un monitor foarte scump." Da, într-adevăr, este un monitor foarte scump pentru niște persoane care, e bine, muncesc într-un mediu în care se pune mai mult accent pe productivitate. Adică, gândește-te așa, dacă ai împărți monitorul acesta în două și ai vrea să-ți cumperi un monitor pe care să faci editare video sau editare foto, te-ar duce undeva la 2000-2200 de lei o bucată. Ca să-ți cumperi două monitoare, te duce undeva la prețul acestui monitor. Avantajul este că nu ai două porturi ocupate, nu ai două prize ocupate ca să alimentezi cele două monitoare și, bineînțeles, nu mai ai nici dunga aceea dintre monitoare. Practic, ai o imagine
mare, o imagine wide în care îți poți muta ferestrele absolut cum vrei tu. De asemenea, poți să te și joci pe acest monitor, însă nu o să ai experiența unui monitor de gaming la 144 de Hz. Mai revin o dată asupra prețului. Este cam piperat, însă persoanele care au nevoie de un astfel de monitor vor avea și posibilitatea să își amortizeze investiția într-un timp destul de scurt. Și de ce spun asta? Ei bine, dacă stau să mă gândesc din perspectiva mea, o persoană care stă acasă poate face puțin gaming sau light gaming, nici măcar nu se poate numi gaming, stau și mă uit la filme, browsing pe internet, rețele de socializare și cam atât. Pentru mine o astfel de investiție ar fi una foarte scumpă și nu-i văd rostul. În schimb, pentru o persoană care editează videouri sau stă să proiecteze tot felul de componente sau tot felul de case și așa mai departe, sau de ce nu chiar și pentru cei ce fac animații 3D și așa mai departe, este un monitor destul de flexibil ce îți oferă posibilitatea să ai foarte multe lucruri deschise fără să stai să faci așa ochii mici să vezi exact pe ce dai click sau pe ce nu dai click. Ca o concluzie, din punctul meu de vedere, acesta este monitorul aproape perfect orientat către productivitate, ce vine și cu un plus și anume partea audio. Personal nu sunt atât de încântat de faptul că am un hub USB, însă este o adiție în plus în momentul în care mai ai, nu știu, o tabletă grafică, mai ai încă un hub conectat în USB-ul de pe placa de bază sau un USB-ul din sistem și așa mai departe. Niciodată nu ai destul de multe USB-uri. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Dell U3818DW, un nume foarte ușor de reținut, însă nu despre asta vorbim. Mereu spun că nu despre asta vorbim, dar noi vorbim de foarte multe lucruri aici. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate, dar și linkuri către acest monitor, dar și alte monitoare. Iar întrebarea mea pentru tine este: tu ce monitor folosești?